Adama vă oferă Zamir și Bumper Super, fungicide pentru cereale. Bună ziua, dragii mei, bine v-am regăsit! Vedeți, mi-am pus mărțișor în păr, măi, să-i placă lui, iubitul lui, să-i fie bine când e cu mine, să mi-l îmbete ca să-și uite de alte fete. Domnișoarelor, doamnelor, bine v-am regăsit! Vorbesc cu dumneavoastră acum pentru că aș vrea să vă ofer primăvara în suflet și, de ce nu, un mărțișor de emisiune. Mărțișorul, îl cunoașteți, tradițional sau modern, confecționat manual, îl găsim aici, dragii mei, la Târgul cu Tâlc, pentru că ne aflăm la Muzeul Național al satului Dimitrie Gusti din București, unde vă rugăm, dragii mei, să veniți, pentru că oferta este variată. Și ca să meargă din plin emisiunea, să am noroc, mi-am ales un caprifoi cu 4 foi, care pentru mine înseamnă o persoană dragă sufletului meu și aș vrea să se prezinte ca să putem continua emisiunea cu povești de aici, din lumea satului. Sormâna, bine ați venit, sunt Cornel Dumitrescu, sunt sociolog în Muzeul Satului și răspund de partea de programe culturale. De data aceasta o să răspundem împreună de emisiune. Vreau să începem deja cu o întrebare. Unde ne aflăm? De ce aici? Și de ce deschidem acest târg cu tâlc în mijlocul Bucureștiului pentru toți românii, nu numai din țară, dar și de pretutindeni? Suntem în satul din inima capitalei, Muzeul Național al satului Dimitrie Gusti, și noi, ca organizatori ai acestui muzeu, dorim să fie o continuare a tradiției, a ceea ce înseamnă simbolul primăverii, mărțișorul a românii. Primăvara înseamnă bucurie, înseamnă soare, ghiocei, înseamnă vestitori de primăvară, păsări, dar înseamnă și niște povești foarte interesante vis-a-vis de șnurul alb-roșu, vis-a-vis de povestea, de fapt, povestea unică în lume a mărțișorului. Suntem singurii care purtăm mărțișor? Nu, dar în cea mai mare parte această tradiție este în România. În nordul Bulgariei, în sudul Ucrainei și în nordul Voivodinei, în Serbia, mai există asemenea sărbători, dar mai puțin, de mai mică amploare și nu în această amploare pe care o are în România. Așa, dar simbolizează, are o poveste șnurul alb-roșu. Da. Știu că pe vremea mea se făcea din ață, ațișoară alb și roșu, da. Și avea pentru noi avea o importanță extraordinară. De fapt, care este povestea șnurului? Povestea se pierde în negura timpului. Se spune, una din variante, că Baba Dochia a călcat pe o pară căzută la pământ, lăsată acolo peste an. Iar primăvara, când a scos-o din zăpadă, a avut la ea o bucată de lână și i-a pus un șnur în acelei pere și acela ar fi fost primul simbol. Pe de altă parte, cercetătorii noștri, cei mai de demult, da, au descoperit în situri obiecte din metal sau din aramă sau din piatră cu un șnur simbolic, simbolizat oarecum într-un fel, în așa fel încât să apară ca fiind ceea ce înseamnă astăzi mărțișor. Deci dacă este să ne luăm după documente, pe teritoriul actual al României au fost găsite nu numai aceste simboluri ale mărțișorului, ci și reprezentări ale horei, care și ea face parte, este simbol și el precreștin și este întâlnit pe ceramica românească găsită în situri. Acea înlănțuire a persoanelor împreună cu mărțișorul sunt printre primele dovezi ale continuității poporului român în această zonă. Știu și eu o istorie, așa, dacă face parte din tradiție sau nu știu exact, dar de la bunica mea, nouă ni se spunea la țară așa, că după ce porți mărțișorul, cele 9 zile, adică cele 9 babe, după ce se termină ziua a noua, mărțișorul îl iei și îl prinzi într-un pom tânăr. Dacă acel pom va rodi, înseamnă că ăla va fi norocul nostru. Și noi credeam în lucrul ăsta și mai cred și astăzi. Așa este și e foarte bine acest lucru, pentru că, într-adevăr, încă în ziua de astăzi, în comunitatea rurală, fetele
încă procedează așa în anumite zone. Pe lângă acei copaci tineri, mai pun fetele acest simbol al primăverii și la coarnele animalelor, în așa fel încât, pe de-o parte, copacii, natura, pe de altă parte, lumea animală să fie sănătoasă, să renască și să fie roditoare. Acesta este unul din simbolurile mărțișorului. Adevărul este că de-abia aștept să vină primăvara, deși vremea este foarte capricioasă, dar ar trebui să îndemnăm așa împreună, lângă capriforul meu cu 4 foi, dragele mele, vă îndemnăm să purtați mărțișor. În primul rând să veniți aici să le cumpărați și în al doilea rând să le purtați. Pentru că așa veți fi, spunea bunica, ferite de boli, de ochi, veți fi fericite, norocoase, veți fi bogate, veți fi pline de energii pozitive. Pe ce altceva am mai putea să ne dorim? Mergem mai departe să aflăm istorii noi? Sigur, sigur, vă aștept și mergem împreună. Sigur. Cea de-a 10-a ediție a Târgului Mierii, organizată la Câmpina, a reunit 130 de expozanți care au pus la dispoziția vizitatorilor produse din miere, dar și echipamente apicole. Astăzi suntem la Câmpina, orașul Mierii. Domnule președinte, ne întâmpinați cum nu se poate mai bine în straie populare. A câta ediție a târgului? Cred că vă întâmpin cum și-a de firesc în straie populare, pentru că orașul Câmpina e atestat de un apicultor care a avut o cantitate foarte mare de miere la 1503. Și cred că această îndelenicire s-a permanentizat și a pus amprenta asupra locuitorilor. Este a 10-a ediție a Târgului Mierii la Câmpina, care an de an a devenit, cred eu, mai interesant și cu o adresabilitate mai mare. Sunt aici peste 130 de expozanți. Mai mulți față de anul trecuți? Da, mai mulți. Din toată țara, a venit și din Timișoara, din Cluj, din Sălaj, din Tulcea, din Constanța, din Bulgaria. Este greu să-i adunați? Nu, a fost greu la început. Acum nu îi adunăm, noi vin ei. Ba, încă n-am putut să-i primim pe toți care s-au înscris. Aici văd că ne-ați întâmpinat într-un cadru aparte, spun eu. În spatele dumneavoastră avem un stup cu albine sau mă înșel? Avem o butură sau un trunchi în care a fost un roi pe care l-am amenajat și am pus niște rame mobile acum cu albine. Este și mai interesant pentru cei care vizitează, pentru cei care nu știu practic care este locuința albinelor. Așa trăiau albinele și mai trăiesc și astăzi, dar nu pentru mult timp. Spuneți-mi un pic despre concursurile pe care le organizați. Știu că aveți câteva concursuri interesante, unele cu vechime, altele noi. Avem concursuri cu vechime pentru că le-am creat la Câmpina. Concursul Cea mai bună miere este creat de Asociația Apicolă și am vrut să încurajăm produsele apicole de calitate. Chemăm apicultori din toată țara și îl organizăm gratuit, deci participare gratuită pentru persoanele fizice și cu un juriu de profesioniști identificăm cele mai bune sortimente de miere pentru polifloră, tei, salcâm și o specialitate și miere cremă. Sunt 5 categorii. De anul ăsta am făcut și un concurs de cea mai bună prăjitură cu miere. Pentru gospodine sau nu doar? Gospodine, dar nu doar, pot fi și stupari care să vină, nu numai stupărițe, și stupari care să vină la concursul ăsta, dacă sunt pricepuți, în care să promovăm consumul de miere și sub altă formă. Am redesenat concursul Cel mai mare mâncător de miere, l-am făcut într-o variantă mai soft, pentru că provocam participanții să consume 1,5 kg de miere. O cantitate destul de mare, spun eu. Destul de mare, dar campionul nostru a obținut un timp de 14 secunde pentru... Adevărat impresionant, nu m-aș fi așteptat la un asemenea, nu știu, poate record, spun eu. Este un record, în mod foarte clar e un record. Al doilea an a obținut 17 secunde, dar urma acestui record nu am mai avut anul trecut concurenți. Am terminat concurenții cu concursul ăsta. Și anul acesta s-a schimbat? Și atunci l-am redesenat și am zis cine mănâncă mai repede un borcan de miere cu linguriță. Așa am avut, spre surpriza noastră, foarte mulți concurenți. Același concurs îl adresăm și cuplurilor, dar pentru anul ăsta se pare că n-au fost așa multe cupluri dulci, cum ne așteptam noi. Și am pus la bătaie un weekend la o pensiune de 4 stele la munte, ceea ce cred că e bine. E tentant. Și în acest stup arhaic, trunchi sau buturugă, am provocat participanții să-și încerce curajul, să bage mâna, să culeagă premiile din stup. Datorită faptului că albinele sunt un pic amorțite, am avut 2 participanți și nicio înțepătură, ceea ce e un lucru bun. Bună ziua, cum vă numiți și din ce zonă apicolă veniți? Să rămână, mă numesc Săptoie Emilian și vin din zona Vâlcii. Ce produse le-ați adus prahovenilor?
În afară de sorturile clasice de miere, mierea de salcâm, tei, polifloră, pot să spun că am două sorturi de miere un pic mai deosebite. Poliflora de munte, unde nectarul de la floarea de zburătoare predomină, și o miere de albăstriță, care este puțin mai rar întâlnită. Este întrebată? E mai mult de curiozitate oamenii și, din păcate, acest sort de miere există posibilitatea să nu mai existe. Este din ce în ce mai rar. Datorită faptului că se erbicidează puternic culturile de grâu, de rapiță, această plantă, albăstrița, care pentru agricultori, într-adevăr, este o pagubă, o buruiană, dar pentru noi stuparii este o plantă meliferă, care din nectarul ei este o miere deosebită. Cu ce produse ați venit în întâmpinarea prahovenilor? Bună ziua! Am revenit în Câmpina, suntem aici de mai mulți ani, la acest târg participăm. Am venit cu foarte multe produse, ne axăm foarte mult pe produsele pentru întărirea sistemului imunitar și aș vrea să vă explic despre pulpa de cătină cu miere. Deci, specialitate de miere? Noi folosim o miere polifloră, cu condiția să fie foarte viscoasă, pentru că mierea asigură conservarea produsului. Nu punem altceva decât pulpa de la fructul de cătină și mierea aceasta polifloră foarte viscoasă, care asigură o perioadă de cel puțin 2-3 luni ca să nu se... Pentru ce este bun? În primul rând pentru întărirea sistemului imunitar, pentru că este fructul care conține cea mai multă cantitate de vitamina C. Este foarte bună pentru afecțiunea ale ficatului. Când suntem foarte obosiți, ne energizează. Asemenea produse observ și pe bază de afine, merișor și muguri de brad. Exact. Sunt făcute toate la rece cu miere, numai din pulpa de la fructe, și afinul și merișorul, și sunt indicate în tratamentul diverselor afecțiuni. Merișorul pentru infecții urinare, gută, imunitate, cel de afine pentru vedere, este foarte bun și pentru afecțiuni digestive și au foarte mulți antioxidanți. Fructele de pădure sunt foarte sănătoase, chiar dacă nu avem niciun fel de problemă. Puneți-mi un pic din procesul de preparare. Cu ce utilaje, cum ați început? Sigur că da. Deci, fructele în sezon le achiziționăm și le ținem în ladă la congelat. Periodic scoatem de acolo și le decongelăm și am achiziționat un ansamblu care asigură întâi mixarea fructelor, deci după care se poate folosi în familie și un blender. După ce se face ca o pastă, se trece printr-un tifon. Dacă facem pentru noi acasă, noi, după ce am început cu tifonul respectiv, am cumpărat un storcător, ca să putem face mai repede. Ați avansat pentru producție, practic. Da, stăm foarte rău cu timpul și atunci a trebuit să găsim o metodă să facem într-un timp cât mai scurt aceste preparate. La fiecare ediție a târgului, organizatorii propun noi concursuri. Cea mai bună miere, cel mai frumos stand, cel mai mare mâncător de miere, dar și un concurs pentru gospodine. Prăjiturele sincere cu miere, la care au participat 19 rețete. La Târgul Mierii de la Câmpina avem premiată și cea mai dulce prăjitură cu miere, alături de noi câștigătoarea concursului. Bună ziua, doamnă, cum vă numiți? Nicodim Gina. Ce prăjitură a cucerit publicul de la Târgul Mierii? Prăjitura cu mac și miere. Ce are această prăjitură? Aceasta de aici este? Să înțeleg. Are un blat care conține mac, ouă, făină, zahăr, praf de copt și arome, respectiv lămâie, vanilie. Crema este din gălbenușuri, unt, vanilie, iar la sfârșit se adaugă 3-4 linguri cu miere. Ce fel de miere folosiți? Miere poliflora am folosit la această prăjitură. Deasupra cremei se așează biscuiți simpli, care sunt înmuiați într-un sos caramel. Așa se prepară greu? Cât durează? Foarte ușor. Și ca timp, ca durată? Să zicem 1 oră și jumătate. De la an la an, târgul a devenit tot mai cunoscut, ajungând să fie un eveniment național, având foarte mulți vizitatori, a căror părere este una apreciativă. Domnule Belu, trebuie să mărturisesc că nu m-aș fi așteptat să vă întâlnesc la un asemenea târg, m-aș fi așteptat să vă găsesc în ale sportului, ca să spunem așa. Cu ce ocazie la un târg al mierii? A fost o provocare. Prietenul meu, diaconul
apicultor cunoscut și înverșunat mi-a făcut această invitație. Chiar am dorit să văd un târg al mierii. Am mai văzut mici târguri ale mierii organizate în București, la mall-uri și, eu știu, duminica în diferite zone, dar un târg de asemenea amploare nu am văzut, este prima dată. Văd cât de complexă este activitatea de apicultor, cât este de complicată și migăloasă, dar pe de altă parte văd cât de benefică este mierea și derivații de miere pentru sănătatea românească. Consumați în general? Omului. Fetele consumă miere și produși și derivați din miere, eu știu, propolis, polen, combinații, eu știu, mai ales cele energizante care conțin și miere sau polen. Deci eu zic că trebuie încet, încet să fim convinși că această mană cerească, să-i spunem, pe care o avem, mierea de albine, poate aduce, eu știu, efecte deosebite, mai ales la vârsta copilăriei, și eu fac o propunere așa, probabil apicultorii ar trebui să fie provocați în a sprijini această idee. De ce nu în grădinițe, în școli, mai ales în partea primară, în școlile primare, copiii dincolo de corn, de măr și așa mai departe, care bineînțeles sunt necesare și binevenite, să primească și câte un căpăcel de miere, cum spun eu, pentru că mie mi se pare cel mai complex aliment din punct de vedere al efectelor vizibile. Suntem în luna Mărțișorului, aș vrea să le transmiteți gimnastelor și tuturor telespectatorilor noastre un mesaj de primăvară. Gimnastelor le transmit personal, oricum, un mesaj de primăvară: prospețime, sănătate, optimism, speranță și numai lucruri frumoase să li se întâmple, pentru că eu cred că, fără a face multă filozofie, dincolo de sintagma că românul s-a născut poet, eu cred că românul s-a născut și optimist, pentru că tot timpul așteaptă să se întâmple ceva bine mâine, tot timpul spune că speranța moare ultima și tot așteaptă de câtva timp cam mare, așa, ținând cont de timpul istoric, să se întâmple ceva bine, ceva frumos, ceva liniștitor, ceva agreabil, și eu cred că dacă ne gândim foarte bine, totul depinde de noi, de fiecare dintre noi, cum ne facem treaba acolo unde ne așternem, așa dormim, cum se spune. Deci dacă ne facem treaba bine la locul la care, eu știu, destinul ne-a așezat, sau, eu știu, o altă conjunctură favorabilă sau mai puțin favorabilă, lucrurile vor merge bine și atunci ai senzația și tu că ești într-o societate, într-o familie în care și de tine depinde mersul spre bine al lucrurilor. Deci apartenența la o colectivitate îți dă și siguranță, dar îți dă și tăria de a merge mai departe. Vă mulțumim tare frumos și vizită plăcută în continuare. Să rămână. Bună ziua, ce ați cumpărat din târg? Să rămână borcănașe pentru mărturii, am luat sârmă de inox, niște mânere și vedem ce mai ne oferă domnul. Mierea vă interesează? Miere avem acasă. Deci sunteți producători? Da. Da. Și partea de tehnologie pentru sau stupi nu vă interesează? Sau? Ba da, mă duceam acum la domnul de la Nehoiu și... Ce sperați să găsiți? Ce căutați de fapt? Stupi la prețuri cât mai bune și să fie materialul bun. Văd că aveți sacoșele pline. Da. Ce ați găsit în târg? Deci, în primul rând, pentru tratament și materiale de hrănire pe timpul iernii pentru albine, pe care îl bag acum niște turte, așa, și niște rame de desubt. Deci, practic, ați găsit ce căutați? Da, da, am găsit tot ce trebuie. Tată dragă,
la la. Mulțumesc că m-ai crescut, măi, la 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 la. Tată dragă, azi îți cânt, măi, la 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 la. Mulțumesc că m-ai crescut, măi, la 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 la. M-ai crescut, mi-ai dat povață, la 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 la. Tată drag, să-mi port fruntea sus în viață, la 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 la. Greu ți-o fost în astă lume, la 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 la. Dar tu nu te-ai plâns la nimeni, la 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 la. Greu ți-o fost în astă lume, la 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 la. Dar tu nu te-ai plâns la nimeni, la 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 la. N-ai dormit și n-ai mâncat, măi, la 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 la. Tată drag, să ne vezi de fală în sat, măi, la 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 la. La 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 la. Ți-or fi sprijin și alinare, la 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 la. Tată drag, fetele tale, la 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 la. Ți-or fi sprijin și alinare, la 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 la. Când-i fi la anii grei, măi, la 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 la. Tată drag, și abia nepoții tăi, măi, la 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 la. Iartă, Doamne, lumea iartă, la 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 la. Și pe tata câteodată, la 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 la. Iartă, Doamne, lumea iartă, la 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 la. Și pe tata câteodată, la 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 la. O făcut bine lumii, măi, la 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 la. Tată drag, mai mult la ai lui copii, măi, la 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 la. Că am un tată drag în lume, la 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 la. Tată drag, de ei Dumnezeu mult bine, la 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 la. Lumea satului, lumea afacerilor tale de peste 10 ani, aduce abonaților săi informații diverse și de actualitate din și pentru spațiul rural. Tot ce vrei să știi despre lumea în care trăiești, tehnologii agrozootehnice, afaceri, piețe și burse, utilaje agricole, silvicultură și mediu, cercetare și învățământ, dar și despre administrația locală, meșteșuguri, turism, cultură, spiritualitate, găsești în cele 82 de pagini ale revistei Lumea Satului. Vino acasă în lumea afacerilor tale. Fii și tu abonat Lumea Satului. Te duci la ea și spui Buongiorno, signora. Buongiorno, signora? No. Ia zi, bre, neagugule, unde te duci cu capra asta? Vezi, mă? Ai ajuns să râdă lumea de tine dacă nu mănânci. E bolnav, bre, de-aia nu mănâncă. De-aia e bolnav, că nu mănâncă. Mai bine iei medicamente de la Romvac și așa îl pui pe picioare. Au de toate, și pentru cai, păsări, oi, vaci. Le dai întreg anul și le ai sănătoase, bre.
Ai auzit, mă? Bagă la cap că poate eu uit. Romvac. Cu Romvac, animalele sunt sănătoase tot anul. Auzi, mă, ăla nu-i Neagogu. Neagogule, l-ai vândut sau a dat tortul popii? Vă uitați la el. L-am făcut bine cu medicamentele Romvac. Romvac, tradiție și inovație în sănătatea animalelor. Adama vă oferă Zamir și Bumper Super, fungicide pentru cereale. Dragii mei, recunosc, pentru mine muzeul satului este un loc unic în inima și în sufletul meu. Sunt mândră că sunt româncă atunci când mă gândesc la Dimitrie Gusti și la tot ce a realizat aici, nu numai pentru urmași, nu numai pentru noi, ci și pentru urmașii noștri. A fost un adevărat vizionar și iată-ne că suntem în perioada asta frumoasă de început de primăvară și cred că ar trebui să vorbim nu numai de mărțișor, ci și puțin de dragobete. Ce ne puteți spune? Așa este, perioada de început de primăvară, cap de primăvară, cum se mai cheamă dragobetele în popor, este o perioadă foarte frumoasă. În ce sens? Fetele și băieții pleacă în data de 24 februarie să culeagă primele flori de primăvară care răsar printre zăpezi și să-și ofere aceste flori unul altuia, dar mai este un simbol al acestei sărbători de primăvară, și anume din zăpada care încă mai există pe pământ, fetele strâng într-un vas această zăpadă, se topește și cu ea se spală pe față câteva zile, în așa fel încât să fie sănătoase și să fie plăcute de către băieți. Pe de altă parte, mai există niște semnificații acestei sărbători, și anume, de la 24 februarie până la 8 martie, în tradiția populară, aceste sărbători înseamnă o renaștere a naturii, a oamenilor care se bucură că vremea rea se duce, a plecat, se îngroapă și până la Sfântul Dumitru în octombrie este acest calendar de primăvară agrar care este respectat încă foarte mult în lumea satului românesc. Da, adevărul că atunci de Sfântul Dumitru înfloresc dumitruțele, cum le spuneam noi, dar aș vrea neapărat pentru doamnele, domnișoarele și pentru toți telespectatorii care ne urmăresc acum să spunem povestea acestui copac din spate, pentru că este foarte interesant. Sunt fericită că putem spune această poveste pentru toți cei care sunt alături de noi. Spre deosebire de Sfântul Valentin, o sărbătoare catolică de import, care în lumea rurală nici măcar nu a prea pătruns, oamenii nu au prea auzit de această sărbătoare. Nici noi cei de la oraș nu prea suntem de acord cu ea, recunoaștem. Așa este, nu avem nimic împotrivă, dar nici în comun. Noi suntem cu dragobetele. Și ce avem în comun cu acest copăcel? Asta vreau să vă spun. În acest copăcel, tinerii, îndrăgostiți în general, deci nu numai tinerii, pun câte un bilețel cu câte o dorință a ceea ce ei cred că înseamnă iubire, dragoste, frumos. Și vreau să citesc câteva bilețele. Zice: să iubești românește este cel mai frumos lucru. Apoi, hai să călătorim, hai să ne iubim, zâmbește, iubește, trăiește. Trebuie să alergăm, trebuie să învățăm, trebuie să mergem, trebuie să ne iubim. Iubirea este cel mai important lucru. Un castel cu trandafiri. O grămadă de urături. Exact. Trebuie să știți, dragi telespectatori, că această sărbătoare nu are nici de cum un aspect comercial. Tot ceea ce înseamnă dragobetele înseamnă oferirea unei flori și atât. Pe când Sfântul Valentin este cu totul altceva, este o sărbătoare comercială, da, ba chiar de prea mare tam pentru noi. Dar vreau să vă întreb, cum te-au ajuns bilețelele aici? Și cine le-a pus? Noi ne-am gândit să facem acest copac, noi ca organizatori ai muzeului și ai acestei mini expoziții de obiecte de mărțișori și de dragobete, să fie
fie prezent acest copac în așa fel când tinerii să aibă ceea ce înseamnă o dovadă a dragostei pe care și-o mărturisesc unii altora. Să existe ca mărturie că au trecut pe aici și că există. Acest copac va exista până la data de 8 martie. Am să pun și aici un bilețel în care o să spun că vă mulțumesc foarte mult că ați fost lângă mine și că ne-ați deschis așa ochii într-un fel asupra acestei perioade foarte frumoase de început de primăvară și aș vrea împreună cu dumneavoastră aici să oferim telespectatoarelor care ne urmăresc, fidelele noastre telespectatoare care ne urmăresc în fiecare duminică, pe lângă mărțișor și posibilitatea de a-și pune acum în gând o dorință în acest copăcel, să le oferim și flori. Lângă un mărțișor întotdeauna este binevenită și o floare, așa că, dragii mei, vă rog împreună să ne dați voie să vă oferim un buchet de flori din partea noastră, din partea redacției, pentru faptul că ne iubiți. Există un citat potrivit căruia ziua în care Dumnezeu a creat speranța este probabil aceeași zi în care a creat și primăvara. Anotimpul speranței a început deja. După cum vedeți, suntem în mijlocul unui curcubeu floral, alcătuit din câteva mii de plante, unele înflorite, altele nu. Imaginea superbă pe care o vedem aici este posibilă datorită dăruirii unui iubitor de flori. Este vorba despre domnul Florin Ristea, inginer horticol de profesie și proprietar al acestor sere. Vă mulțumim că ne-ați primit în serele dumneavoastră și să ne vorbiți despre acest univers pe care l-ați creat. Este adevărat că sunteți un sentimental. De unde această pasiune pentru flori? Din copilărie, mama mea iubea foarte mult florile, noi aveam o grădină foarte frumoasă, trandafiri foarte mulți. Mi-am dorit să devin inginer agronom, am urmat cursurile unei universități, am luat destul de multe cunoștințe în legătură cu florile. Mi-a plăcut foarte mult și am început această afacere cu flori și plante. Să începem prin a vorbi despre această afacere pe care ați inițiat-o în ce an? 2005. În 2005 am început cu societatea comercială, dar eu am început cu 2 ani înainte. Am început prin a cultiva legume în paralel cu flori. Partea cu florile mi s-a părut mai interesantă și mai frumoasă și am rămas în mod special cu cultivarea florilor. Ați spus că ați început în 2005. Cu ce suprafață ați început și ce investiții ați avut în acea perioadă? Când am început, cam 1500 de metri de solare mai rudimentare, din lemn, cu o folie care după 2 ani s-a stricat, s-a rupt. Acum avem sere mai moderne cu mesele care le vedeți. Suprafața ocupată este de aproximativ 3000 de metri. Folosim spațiul la maxim. Mi-ați spus înainte de a începe acest interviu că doar în sera aceasta sunt câteva mii de plante. Ce plante avem aici? Ce putem Deci aici admira? avem primulă, siclam, zambilă, ceva plante aromatice. Sunt flori care se pretează pentru această perioadă de început de primăvară? Da. Primula, siclamul și zambila sunt în perioada asta predominante. Ați spus că aveți și plante aromatice. Da. Care sunt acestea? Ne puteți spune? Rosmarin, oregano, mentă și mai sunt măghiran. Și sunt căutate pe piață? Deocamdată nu prea au fost așa căutate, să zicem. Oamenii au fost un pic reticenți, dar au început să mai iasă în afară, să mai lucreze, să vadă că folosesc străinii la diverse mâncăruri și am văzut că în supermarketuri chiar se cumpără în ultima vreme. Spuneați că este o activitate antrenantă, dar care presupun că necesită și investiții pe măsură. Puteți să-mi spuneți în momentul de față la ce valoare pot fi evaluate serele de aici? Cu dotări, cu tot ce implică ele? Cam 200 și ceva de mii de euro.
pentru a începe o afacere de acest gen? Cu ce suprafață ar trebui să se înceapă și cam care ar fi suma necesară pentru demararea ei? Cam 500 de metri pătrați. Ar fi bine ca un necunoscător să nu piardă foarte mulți bani pentru început. Costurile ar fi cam vreo 20.000 de euro. Am înțeles. Și în cât timp se amortizează această investiție? Dacă are noroc și face plante frumoase și are și clienți cărora să le vândă, probabil și în 3 ani poate să scoată investiția. Ați spus că dacă are noroc de plante frumoase, poate să scoată investiția în 3 ani, da? Dumneavoastră aveți deja o experiență vastă în acest domeniu. Puteți să-mi spuneți cum este organizată piața florilor în România? Vedem o abundență de flori în florării, în piețele de profil. Este simplu să valorificați producția? Nu. Este destul de greu. Nu avem nici pe producție, nici pe vânzare o piață organizată. Este început de primăvară, presupun că este un vârf al activității dumneavoastră în ceea ce privește distribuirea de flori către piață. Unde se desfac aceste flori? Către cine le valorificați? Avem contract cu 3 lanțuri de supermarket. Sunteți privilegiați? Da, eu am avut și noroc și probabil că am avut și calitate la plantele care le-am oferit. Și doar către aceste 3 lanțuri de... Nu, și mai avem un magazin în Mogoșoaia care îl aprovizionăm și cu plante produse aici și cu plante de import. Dumneavoastră, prin prisma experienței pe care o aveți și aceea de inginer horticol, dar și de iubitor al florilor, ne puteți spune cumva dacă florile vorbesc? Este o întrebare care pare banală, dar cred că fiecare floare în parte ne transmite un mesaj. Dumneavoastră ce spuneți? Putem să vorbim și noi cu florile, nu numai ele cu Și ar fi foarte plăcut dacă am avea timp și... Da. Dacă am înțelege că într-adevăr este o comunicare între... Eu zic că printre flori putem să ne liniștim și gândurile și stările vorbind cu ele, uitându-ne la ele cât de frumoase sunt, niște vietăți, să zicem așa. Sunt florile de primăvară mai speciale decât celelalte flori din timpul anului? Nu neapărat, dar oamenii consideră, după o perioadă tristă, albă, a iernii, o multitudine de culori le schimbă un pic starea. Doamnele, cred că iubesc florile în general. Dumneavoastră considerați că există o predilecție către anumite varietăți de flori, mai ales în această perioadă? Sunt persoane care foarte multe zambile, spre exemplu, narcise, sunt persoane care, de exemplu, nu le plac mirosul, să zicem, la zambilă. Primula, de exemplu, avem aici o primulă care are un parfum precum frezia. De exemplu, aici în seră, acum că am mai livrat din ele, când este mai cald, este un parfum deosebit. Mă refer la primulă, la zambilă, acum cine le preferă. Dumneavoastră văd că aveți mai mult plante în ghiveci, sau doar în ghiveci? Doar în ghiveci. De ce ați ales acest sector de activitate de cultivare a plantelor? Pentru că au viață mai lungă. Florile tăiate... Sunt efemere, frumusețea lor este efemeră. Doar câteva zile, dacă avem noroc să putem să le păstrăm într-o vază la o temperatură mai scăzută. Putem cumva prelungi viața lor, a unei zambile pe care am primit-o în ghiveci, spre exemplu. Cum putem să facem să ne bucurăm de frumusețea ei cât mai mult timp? De exemplu, cum avem aici un bobocel, până înflorește, dacă nu este foarte cald, câteva zile, poate 2-3 săptămâni. Dacă este foarte cald, nu foarte mult.
Dintre speciile pe care le aveți aici, pot fi unele replantate în... Da, și zambila, după ce îi trec floricelele, se poate tăia tija florală și se poate păstra bulbul și în toamnă plantat în grădină, în primăvară putem să-l avem înflorit, dar nu în perioada asta, puțin mai târziu, când temperaturile se ridică. Cât timp petreceți dumneavoastră aici, lângă flori? De exemplu, aseară am intrat în casă la ora 2 noaptea. Da. Vă mulțumim mult că ați răspuns întrebărilor noastre. Plăcere. Poate că n-au acoperit în întregime subiectul, dar poate vom reveni asupra acestei teme. Vă mulțumim mult de tot și, doamnelor, nu uitați, florile ne vorbesc. Echipa Lumea Satului vă dorește să primiți multe flori în această primăvară, să aveți un început plin de inspirație și de armonie. Mulțumim! Pentru cei care nu au fost încă niciodată la Muzeul Satului, dragii mei, mă aflu lângă cel mai mare arțar canadian existent în România. La fel de mare a fost și Salonul Mondial al Furnizorilor din domeniul agriculturii, care a avut loc în Franța. Să urmărim un reportaj. Una dintre cele mai importante manifestări expoziționale din lume a reunit și de această dată, la Paris, la sfârșitul lunii februarie, peste 1700 de expozanți de pe aproape toate continentele. Cei aproximativ 240.000 de vizitatori au avut prilejul să descopere ultimele noutăți în domeniul tehnicii agricole. Firma Claas s-a aflat printre lideri și a fost prezentă cu ultimele noutăți premiate. Claas este o companie cu vechime de peste 100 de ani, fiind fondată în anul 1913 în Germania. De atunci am fost într-o continuă cercetare și dezvoltare, principalele noastre echipamente fiind cele de recoltare, în special combine. Firma Claas este recunoscută cel puțin pe plan european pentru că a introdus pe piață combina de recoltat. Aceasta a fost baza, punctul nostru de plecare. Din 2003, Claas produce și tractoare și de atunci avem și acest produs. Claas este o companie cu o cifră de afaceri de peste 3,8 bilioane de euro, cu 11.000 de angajați, 12 fabrici de producție, reprezentanți pe mai toate continentele. Suntem unul dintre liderii mondiali. Faptul că aceasta a ajuns în acest stadiu, cred că este o mare realizare a acționarilor. Ați intuit următoarea întrebare. Știu că sunteți lideri pe piața de combine, dar de ce ați ales să intrați și pe cea de tractoare? Yes, you're right. I mean, the Lexion Combine, I think today is still the benchmark in the industry. Combinele noastre și în mod deosebit combina Lexion cred că este un etalon în industrie și pentru agricultură. Dar dacă vrei să aduci un produs către un fermier, îți trebuie parteneri, mai exact dealeri, și aceștia își doresc de regulă și un tractor în portofoliul lor, pentru că vor să satisfacă cât mai bine nevoile clienților lor, de la combină până la tractor. De aceea am ales să intrăm în această afacere din 2003. Yeah, okay. And can you tell me, for the final questions, which do you think are the innovations? Îmi puteți spune care sunt cele mai importante inovații în domeniul tractoarelor? I think one of the main things a tractor has to do, it has to have a strong. Un tractor modern trebuie să aibă o cabină confortabilă, un cuplu motor puternic, aer condiționat și un consum mic. Tractoarele Claas de astăzi au toate aceste caracteristici. So, hello, Mr. Perch. Thank you for giving us this interview. The first question is, tell us the contact. Spuneți-mi în ce măsură relația dintre specialiștii Claas și potențialii clienți influențează creșterea producției și calitatea produselor. Thank you first to be there. It's the contact between the specialist and Contactul dintre cele două părți reprezintă cheia succesului pentru dezvoltare.
Întotdeauna păstrăm legătura cu clienții. De aceea CLAS a dezvoltat această colaborare. În primul rând am dezvoltat o rețea de parteneri ce ne testează tractoarele și ne dau adevăratul feedback. De asemenea, am invitat și fermieri în centrele noastre de cercetare pentru a le afla nevoile. De exemplu, cabinele panoramice au fost o solicitare a acestora. Acum 5 ani am arătat aceste cabine fermierilor și cu ajutorul feedback-ului lor am reușit să dezvoltăm și acoperișuri panoramice, așa că acest gen de colaborări sunt benefice pentru noi. Cu ce produse noi a venit CLAS la SIMA în acest an? Oh, so you know we are bringing a lot of new products because for years now we are launching more or less 2-3 new products per year. So this year we will introduce 2 new. Am venit cu multe modele, 2 noi tipuri de 8-Ron Action Range. Am introdus noul 800 și 820. Aceste noi tractoare vin să completeze gama și acum putem spune că îndeplinim cerințele fermierilor. Îmi puteți spune mai multe despre cabina panoramică și de ce credeți că juriul a ales să o medalieze cu aur? Yes, this is I spoke about the new model of the 800, but the big new tractors we are. Suntem mândri de acest model pentru că vine și satisface nevoile de confort ale fermierilor. Acest acoperiș panoramic a fost, cum spuneați, medaliat cu aur anul acesta la SIMA. Au fost decernate doar 2 medalii de aur, dintre care noi am luat una. Suntem foarte mândri pentru că oferă un nivel de confort sporit fermierului. Are peste 2,45 metri pătrați de sticlă, ceea ce permite o vizibilitate mai mare atunci când fermierul folosește un încărcător frontal fără a fi nevoit să întoarcă capul să vadă încărcătorul sau alte echipamente atașate. Această cabină panoramică a reușit să treacă peste testele de siguranță. A fost o încercare grea pentru echipa noastră, dar am reușit. Ce pregătiți pentru fermieri? Cu ce veți veni la următoarea ediție SIMA? We are working in a lot of things, but în prezent lucrăm la multe lucruri, dar în special ne orientăm ca noile dispozitive electronice să nu îngreuneze munca mecanizatorului, ci să o simplifice. Thank you very much for the interview. Thank you. Dragii mei, mergem mai departe. Mi-a atras atenția un stand absolut deosebit, ca și cea care îl însoțește. Cum te cheamă? De unde ești? Simona Ivanciu este numele meu și sunt din București. Așa? Ce profesie ai? Sunt psiholog de meserie, dar am lucrat foarte multă vreme în televiziune. Așa, și cum de la psihologie, televiziune, direct la aceste mărțișoare absolut deosebite, nu am mai văzut așa ceva. Dragii mei, o să discutăm despre ele. Cum? Pornind de la psihologie, m-am gândit că ar fi bine să găsesc lucruri care să placă oamenilor și care să-i atragă foarte mult. Și m-am gândit ce anume le-ar plăcea foarte mult oamenilor să primească în dar. Cred că și important și ce aș vrea eu să primesc în dar. Mi-ar fi foarte drag să primesc, uite, o cărticică, așa. Vorbește-ne puțin despre cărticele. Bine, cărticele sunt realizate manual, fiecare pagină este cusută în parte, coperta este din piele naturală, deasupra există un accesoriu pe care fiecare și-l poate alege. Absolut special, absolut special. Mulțumesc frumos. Se poate scrie în interior, pentru că ele se desfac la maxim și de asemenea se pot purta la piept. Așa, și mergem mai departe. Aici vreau neapărat să-mi povestești istoria acestor, dragii mei, acestor opinci, adevărate opinci făcute cum, iubita mea? Cum le-ai făcut? Sunt făcute în mod tradițional, exact cum se făceau înainte. Așa cum făcea bunicul meu cu sula, lua pielea, o tăbăcea și cu sula făcea găuri și... Da? Exact așa, doar că aici se pot pune în piept pentru că nu au acele nojițe, dar ele se pot prinde ca și broșă, se pot purta de mărțișor. Spune-mi, te rog, și aici, cred că sunt niște ghinde sau ce e aici? Da, sunt ghinduțe despre care se spune că aduc energie pozitivă și de asemenea prosperitate și ele, de exemplu, au fost purtate de soldații englezi pentru a fi apărați de pericole. Da, dar văd că ai pus și tricolorul aici, ceea ce înseamnă un lucru așa de entitate națională. Trebuie să fie și tricolorul, mai ales că mărțișorul este tradițional românesc. Așa este. Spune-mi, te rog, cum colorezi pielea asta? Uite, culori atât de frumoase și variate. Pielea, să știți că așa vine.
Aha. Așa vine pentru că de regulă se comandă această piele la ateliere speciale. Bun, și dacă eu, de exemplu, ți-aș oferi o carte, să zicem oricare dintre ele, uitați, asta cu ce drăguț aici, dragii mei, uitați-vă, o furculiță, un cuțit, o lingură și se poate scrie în ea ce ți-ai scrie sau ce ai scrie tu, persoane iubite, căruia i-ai oferi acest mărțișor. Ea scrie o încurajare. Eu, de exemplu, mi-am scris o încurajare în cărticică, se pot scrie de asemenea dorințe care se pot împlini, pentru că fiind ținute foarte aproape de inimă, se spune că se împlinesc mult mai repede. Am o dorință pentru tine, îți doresc să vinzi cât mai multe și îți doresc să faci și anul viitor mărțișoare la fel de frumoase, să bucuri sufletele, pentru că, de fapt, mărțișorul asta înseamnă și primăvara asta înseamnă o mângâiere a sufletului. Ești de acord cu mine? Așa este, vă mulțumesc frumos! Vreau să rămâi lângă mine pentru că noi mergem mai departe. Emisiunea continuă și vreau să vă fac cunoștință, dragii mei, și ție vreau să-ți fac cunoștință, tot așa, cu un bărbat și jumătate, care este primarul comunei Vișina din județul Olt. Este și șeful unui GAL. Știi ce înseamnă un GAL? Adică un grup de acțiune locală și eu sunt tare curioasă, așa cum am fost curioasă cum ai făcut tu opincuțele astea, sunt tare curioasă cum acest primar a reușit să convingă mulți fermieri să acceseze, să facă proiecte și să acceseze fonduri europene. Ești curioasă și tu? Da, sună interesant. Stăm de vorbă cu un primar tânăr, Cristian Țol, reprezentați Comuna Vișina și mai nou sunteți și reprezentantul unui grup de acțiune locală. Cum se numește? Mă numesc Cristian Țol, așa cum a spus. Sunt primarul Comunei Vișina Nouă și totodată președintele grupului de acțiune locală Orizonturi 2012. Când s-a înființat grupul de acțiune pe care reprezentați? Grupul de acțiune locală s-a înființat în anul 2012 de inițiativa a mai multor parteneri publici și privați și a câtorva ONG-uri din zonă. Adică un număr de 29 de parteneri, dintre care 9 parteneri publici, 16 privați și 4 ONG-uri. Ce zonă acoperiți? Acoperim zona de sud-vest a județului Olt, respectiv Comuna Vișina Nouă și celelalte comune care pornesc către vestul județului. Adică în total, câte comune? 9. Comuna Vădastra, Vădăstrița, Urzica, Gura Padinii, Ianca, Grojdibodu, Rotunda, Bucinișu și avem și o comună din județul Doș, Amărăștiu. Câte dosare au fost depuse prin grupul de acțiune Orizonturi 2012? În decursul celor 8 apeluri de selecție am avut proiecte depuse pe cam toate măsurile din PNDR și aș putea să vorbesc despre AXA 1, AXA 3, atât pentru sectorul public cât și pentru sectorul privat. Adică... Cum ați reușit să atrageți oamenii, să câștigați încrederea lor? Pentru că știu că ați trecut prin greutăți, n-a fost chiar atât de ușor să-i faceți pe oameni să vină cu proiecte. Nu au avut încredere chiar de la început, așa este? Da, mecanismul de funcționare al galurilor prevede și un angajat care se ocupă de partea asta de animare, împreună cu alți colaboratori al unor firme de animare care merg prin teritoriu, merg în diferite piețe, târguri, stau de vorbă cu cetățenii, în același timp și prin intermediul celor 9 parteneri publici, primarii în speță care au făcut parte din adunarea generală. Aceștia au mediatizat, au mai spus la cunoștințe, la cetățenii din localitate și încet, încet, cu toate că la fiecare apel de selecție am avut prelungire la apel, pentru că chiar nu se completau locurile, am mai prelungit, am mai discutat, până la urmă am reușit ca să câștigat încrederea oamenilor. Câștigăm încrederea. Partenerii publici au depus mici proiecte pentru comunele respective, achiziție de buldo-excavatoare, să zic, pentru situații de urgență, modernizarea unui parc, modernizarea unui cămin cultural, proiecte mai mici, să zic eu, față de proiectele pe măsura 322 care erau pe vechiul, erau accesate pe sistem național, nu pe galuri. Da.
Și dacă vorbim de privați, de investitorii locali, în ce au investit banii? Investitorii privați, să spun, au fost pe măsura 141, 112, când mă refer la axa 1 și 121. 141 sunt fermele acelea de semi-subsistență, care au accesat câte 1500 de euro pe 5 ani și au avut mici ferme, să zic așa, ceva teren, ceva legumicultură, care s-au descurcat destul de bine. Apoi urmează cei cu măsura 112, care au accesat până la 40.000 de euro, au avut, să zic așa, o fermă mixtă din punct de vedere vegetal, nu cu animale, deci mixtă, în care au avut și cultură mare și solarii, legume, au dezvoltat mult pe solarii. Ce merge cel mai bine în această zonă? Vorbind de legume, de cultură mare, înțeleg că nu prea se ocupă lumea de creșterea animalelor. Da, pentru că nu este o zonă pentru creșterea animalelor, în rest, să zic, cultura mare și legumicultura merg destul de bine. Acum vorbind despre noul PNDR, cum îl apreciați? Considerați atractive condițiile care se vor impune? Deocamdată condițiile au apărut așa, într-o formă pe site-ul APDRP-ului, nu sunt definitive, e o formă consultativă, sunt alte condiții, ceea ce nu-mi convine faptul că s-au schimbat denumirea măsurilor, omul să familiarizase cu o anumită denumire, trebuia lăsat aceeași. Noi avem menirea de a complica lucrurile în țara asta, adică... În condițiile de acordare a fondurilor, cum le vedeți? Credeți că vor fi mai mulți beneficiari prin noul PNDR sau dimpotrivă SITA va fi din ce în ce mai deasă? Deci eu vă spun din punctul meu de vedere, care lucrez pe fonduri de atâta timp, care știu ce înseamnă proiect implementat, proiect început, nu este atât de simplu. Nu e atât de simplu. E imposibil într-un proiect să nu se strecoare ceva de formă, adică care să aibă repercursiuni după atâta timp, o greșeală de formă sau de fond. E ceva inadmisibil, adică ar trebui de fapt urmărit cum să cheltuie banii, dacă într-adevăr să cheltuie eficient și omul a pus suflet în a face. Adică în momentul în care omului de rând care vrea să facă treabă, el vrea să muncească când accesează. Nu vorbim de cei care vor să fraudeze fond, vrea să muncească. De fapt, tu îl torturezi cu chestiuni de felul de a, în privința documentației, că nu știe la procedural ce are. Un proiect are să adună 500 de pagini. Trebuie respectate anumite condiții și eu vorbeam aici de condiții. Dacă aceste condiții sunt mult mai atractive, știu foarte bine că la obținerea fondurilor pe măsura 112, da, erau anumite condiții. Acum se schimbă. Spre exemplu, la tânăr fermier, da, pentru a obține 50.000 de euro, pentru o stupină, ai nevoie de 900 de stupi în loc de 173, cât se cerea pe noul PNDR, pe vechiul PNDR. Da. Spuneți-ne despre aceste lucruri, pentru că oamenii trebuie să știe. Eu vă spun, deocamdată a apărut forma consultativă a ghidurilor, adică să vorbesc, mie nu-mi place să vorbesc lucruri care nu au apărut oficial. Adică în momentul când aduce o informație a unui potențial beneficiar, este posibil să fie astfel de condiții? Este posibil, s-au schimbat, adică poate să fie anumite domenii mai punctate decât cele vechi. Nu știu în urma cărei strategii s-au urmărit aceste lucruri. Înțeleg că se va puncta, spre exemplu, procesarea. Asta va fi o prioritate. Da. Apoi se referă, iar am văzut măsura la cei care au fost deja instalați fermieri. Probabil că noul PNDR vrea să întoarcă la cei care au ratat, că atunci era condiție să fii instalat decât cu un an înainte ca fermier și dacă n-ai obținut finanțare, deja ți s-a luat dreptul de a depune proiect. Acum, în noul PNDR, ce am citit în ghidul consultativ, ar fi vorba de, trebuie să ai mai mult de 2 ani înscris la APIA, adică se referă la cei care au ratat atunci trenul și se întorc. Care deja au experiență, nu mai vorbim de tânăr fermier, practic. Da, care deja au experiență. Și în rest, celelalte măsuri, probabil că în fel se vor completa pe cele ale fostului PNDR și o să fie, eu zic, o să fie bine. Dar când credeți că se va da drumul la noul PNDR? Din toate datele pe care le am, sunt fer convins că odată cu înscrierea la APIA în 2015 o să lanseze și ghidurile. Când anume? Adică văd în martie. Eu zic că în martie o să apară deja ceva.
căsuța văruită și căsuța văruită. Dar n-o gradă vântul bate, din nimica nu am parte, din nimica nu am parte. Sărășia cum leagă pe araș via, că m-o legat sărășia cum leagă pe araș via. M-a prins și m-a ținit strâns și mă neacă de plâns, și mă neacă de plâns-o. Și noaptea și dimineața și ne-a mărăște viața, și ne-a mărăște viața. Că la omul și-al Saracov popurile nu trag of. Că la omul și-al Saracov popurile nu trag of. Trag nevoi și greutăți și-i ocolit de tăți, și-i ocolit de tăți of. Parcă-i de boală însamnat și trăiește zbușumat, și trăiește zbușumat of. Spune-mi, leliță Marii, dacă așa ne-au fost datnii. Spune-mi, leliță Marii, dacă așa ne-au fost datnii. Să trăiesc tot supărată, nimeni nu-mi poartă să-mi bată, nimeni nu-mi poartă să-mi bată. Și văd cum trec zilele și mă albesc grijile, și mă albesc grijile of. Și-n cheatră aș sapa dacă aș găsi ceva, dacă aș găsi ceva of. Un șiruț de busuioc și-un grăuntit din noroc, și-un grăuntit din noroc of. Iată-ne la marea finală! Hibrizii Aquamax din echipa Pioneer se simt grozav pe terenul uscat, însă hibrizii concurenți au probleme. Și hibrizii Aquamax câștigă! Da, sunt campion la productivitate, chiar și pe secetă! Intră în programul Câștigă meciul! Convinge-te că hibrizii Aquamax sunt campioni la productivitate pe orice vreme. Află detalii de la reprezentanții Pioneer. Sună la 021 303 5315. Câștigă mereu cu echipa Aquamax! E în natura ființei noastre să ne dezvoltăm. Impulsionați de nevoia primară a omului de a se hrăni și inspirați de nenumăratele posibilități oferite de pământ. De aici a început totul. Adama.
ne bucurăm încă de vreme bună, așadar ne-am mai plimbat pe aici prin Muzeul Național al satului și m-am oprit în fața unui stand pentru că mi-a atras atenția un mărțișor foarte special. Ia priviți! Și îl am aici alături de mine pe cel care ne va spune povestea acestui mărțișor. Bună ziua! Cine sunteți? De unde veniți? Bună ziua, mă numesc Contea George, vin din Comuna Bisoca, județul Buzău. Reprezint o asociație care se cheamă Asociația Bisoca și acel mărțișor este făcut de Trif Marioara. Este un meșter din Bisoca, este un meșter al asociației noastre și are o poveste foarte frumoasă. Așa. Este vorba despre un dragon care se spune că ar fi furat soarele. Iar și un băiat într-un sat s-a dus, a recuperat soarele cu dragonul, a luat soarele, l-a pus pe cer, iar culoarea albă specific este zăpada. Da. Așa, și culoarea roșie se spune că ar fi sângele vărsat pe zăpadă de rănile făcute de dragon către băiat care a și murit, a decedat. Ce frumos! Asta este cel mai vechi mărțișor din zonă. Cel mai vechi mărțișor din zona dumneavoastră? Din zona noastră, da, era făcut pe bețe de chibrit. Iar acum am... Și cel mai nou? Cel mai nou, am schimbat culoarea. De ce? Din cauza poluării care este pe... La noi zăpada nu mai este albă, știi? Dar de ce ați ales zăpadă galbenă și nu neagră, cum de fapt se află pe străzi? Totuși la noi este mai galbenă, n-a ajuns negru în Comuna Bisoca. Sunteți fericiți, vă spun sigur. Da, sigur, cu siguranță. Așa. Mergem mai departe. Iarăși, iată un mărțișor foarte, foarte interesant, dragii mei. Nici nu credeți, nici nu vă imaginați din ce este făcut. Din ce este făcut? Este un mărțișor făcut din crengi de salcie pletoasă, împletit făcut de Bălan Gabriela și cu semințe de bostan și pictate. A fost mărțișorul care a câștigat anul trecut la Consiliul Județean Buzău, Centru de Cultură, premiul 1 pentru cel mai inovativ mărțișor. Iată un mărțișor vedetă, ca să spun așa, arată foarte bine și bostanul este vopsit, este manual, este lucrat, vopsit, nu? Este manual, este vopsit manual. Bun. Am mai văzut aici ceva care iarăși mi-a plăcut foarte, foarte mult, niște ii. Asta e culoarea care... Culoarea zonei dumneavoastră, nu? Da, ea din Comuna Bisoca predomină o culoare bordeaux, cum se spune. Dar văd că aveți din toate zonele aici. Nu, sunt culori diferite acum, dar este din zona Buzăului, a județului Buzău. Deci Bisoca... Și sunt făcute manual? Da, sunt făcute manual. De cine? Gabriela. Bravo! Ce le urați telespectatorilor noștri acum de început de primăvară? O primăvară cât mai frumoasă, un an mult mai bun și multă sănătate. Da. Stai. Îi așteptăm să vină la Muzeul Național Țăranului Român. Să se bucure de ceea ce dumneavoastră ați făcut. În cât timp lucrați toate mărțișoarele astea? Lucru manual durează foarte mult. Și nu este plătit niciodată? Nu este plătit niciodată, dar satisfacția este foarte mare. Da, tot despre satisfacție și de lucruri neplătite vorbim acum, pentru că vreau împreună să urmărim un reportaj împreună și cu telespectatorii noștri. Mergem la Viorel din Singureni, care, are o fermă. Nu are foarte mulți cumpărători, să știi, dar el are niște cumpărători fideli pentru că vine acolo datorită legumelor bio, datorită gustului bun. Și vorbim despre o afacere care nu și-a scos toată investiția, vorbim de fapt despre o pasiune și despre dorința de a mânca sănătos. Trăim într-o societate de consum în care de cele mai multe ori se pune preț pe cantitate și mai puțin pe calitate. Cu toate acestea, oamenii în ultima vreme încep să simtă lipsa legumelor cu gust autentic, legumelor sănătoase. Ne aflăm astăzi alături de domnul Viorel Pipera în comuna Singureni, sat Singureni, județul Giurgiu. Domnia sa are în proprietate o fermă de legume bio. Spuneți-ne mai mult despre rațiunile pentru care ați înființat această fermă. A pornit ca un hobby. Da? Am vrut să mâncăm sănătos, eu și familia mea, după care am hotărât să învățăm și alți români să mănânce sănătos. Din păcate, mentalitatea românilor este mult în urmă față de francezi, germani și alte țări.
e un business nu foarte rentabil, dar dacă ai pasiune, îți place ce faci, totul este ok. Avem clienți care vin special la fermă la noi după gust, după produsele noastre, care sunt total diferite de cele convenționale. Din păcate nu sunt foarte mulți acești clienți, dar v-am spus, dacă îți place ceea ce faci, totul este ok și merge de la sine. Din cunoștințele noastre, și să mă corectați dacă greșesc cumva, sunteți totuși într-o perioadă de conversie, da? Nu mai sunteți. De conversie. Poate avem niște pomi fructiferi și un pic de vie. Anul acesta ar trebui să iasă din perioada asta de conversie și să obținem certificatul ecologic, pur și simplu. Ce a presupus această perioadă de conversie strict pentru ferma de legume? Păi, sincer, la noi totul a decurs natural, fără probleme. Pentru că aici, în zona asta, după Revoluție, în perimetrul ăsta unde avem noi ferma, nu s-a lucrat terenul, nu s-au folosit îngrășăminte chimice, nu s-au folosit îngrășăminte și nici măcar nu a fost productiv terenul. A fost nelucrat. Da, noi am cumpărat în jur de 5 hectare aici în zona asta. Cea mai mare bucată de teren pe care am cumpărat-o a avut 3000 de metri. Deci am cumpărat bucată cu bucată acest teren și am reușit să le punem cap la cap. Am introdus în legumicultura ecologică o suprafață de vreo 3000 de metri pătrați, numai de legume. Mai avem, v-am spus, în conversie și pomii și vița de vie. Și n-am avut probleme, totul a decurs normal. Ce suprafață spuneați că aveți în moment aici, în zonă? În curte, aici unde este ferma, avem în jur de 5 hectare. 5 hectare. Și solariile ce suprafață ocupă? Solariile ocupă 2400 sau 2500 de metri pătrați. 2500 de metri pătrați. Practic, în ce moment au fost construite aceste solarii? Când le-ați construit? Haideți să mergem să aruncăm, în 2007 o privire. Am avut 2 solarii, după care am zis să ne extindem și în 2009 am mai achiziționat încă 6 solarii. Văd că aveți și un sistem de irigare. Descrieți un pic acest sistem prin picurare. Ăsta este un sistem prin aspersie, pe bandă. Dar, pentru fiecare solar aveți același sistem? Sau? Fiecare cultură are specificul ei de irigat. Da. La ceapă, la usturoi, merge sistemul prin aspersie, prin bandă, prin sistemul de ceață, dar la roșii, la ardei, la celelalte avem sistem de picurare. Care a fost valoarea investițiilor făcute în aceste solarii? Valoarea inițială. În construcția solarilor? Da. Păi un solar cu sistem de ceață și sistemul de picurare, cu folie, cu totul inclus, a ajuns undeva la vreo 8.000 de euro. 8.000 de euro. Da. Și ați folosit resurse financiare proprii sau ați accesat ceva programe? N-am accesat niciun fond. Vorbim despre niște investiții serioase. S-au amortizat aceste investiții? Nici gând. Nu? Nu s-au amortizat. Vă spuneam mai devreme că nu este o afacere foarte profitabilă. Din cauza mentalității greșite a oamenilor, să spun. Da, desfacerea este foarte, foarte dificilă. Când faci un asemenea produs, îți trebuie foarte mult timp. Nu poți să te ocupi în același timp și de producție și de desfacere. Da. Aici pare rău că trebuie să o spun, dar ar trebui cumva
să fim și un pic ajutați în a putea desface produsele. Și cine ar trebui să vă ajute? Statul ar trebui să ne ajute cu anumite reglementări la lege. Într-o piață, dacă te duci cu produsul ca și producător, nu neapărat ecologic, e foarte greu să intri într-o piață agroalimentară. Ca producător nu găsești unde să-ți... Există un monopol al piețelor și este dificil. Există un monopol al piețelor și e foarte greu. Spuneați că nu ați reușit până în momentul de față să amortizați investițiile făcute. În cât timp estimați că veți recupera măcar banii pe care i-ați investit? Nu știu ce să vă spun, dar dacă merge așa cum a mers până acum și românul nu este încă hotărât și nu hotărât, nu este ajutat un pic să înțeleagă. Nu este receptiv față de această... Trebuie să fie și ajutat și așa suntem noi românii, să fim un pic împinși de la spate, ca să înțelegi un lucru, trebuie să te împingă cineva. Trebuie să existe mai multe campanii de astea de promovare a produselor ecologice, naturale și ecologice. Pentru că vorbim despre primăvară și iubire, dragii mei, să știți că Dumnezeu mi-a dat un semn de iubire în această emisiune. M-am întâlnit cu o persoană dragă sufletului meu, ne știm de 37 de ani și iată ne-am regăsit acum aici într-o nouă postură tu și eu întrebându-te pentru telespectatori ce faci, cum te numești și cum de ești la târgul ăsta atât de interesant. Mă numesc Cojocaru Leonora. Sunt soacra pictorului Baciu Vladimir, care pictează icoane, face mărțișoare și tot ce se vede expus. Așadar nu ești soacră poamă acră, ci ești... Nu, sunt soacră bună. Vorbește-ne, te rog, puțin despre mărțișoarele astea. Văd că sunt făcute de Vladimir, pe care îl cunosc, că trebuie să recunosc lucrul ăsta. Sunt făcute cu foarte multă dragoste și cu foarte multă minuțiozitate. Da, el este ardelean și tot ce face cu suflet și cu pasiune. El este născut, crescut în Cluj, făcut facultatea la Cluj și de 30 de ani este bucureștean. Da, vreau neapărat să povestim aici despre, iată, dragii mei, o nouă modalitate de a face o bucurie celui drag, de a oferi o pictură făcută cu manual și cu un ulei și cu multă migală, care s-a transformat într-un magnet ce se poate lipi pe frigider, da? Pe orice. Și spunem, Vladimir, când le lucrează astea? În timpul lui liber, când vine de la școală. Așa, fiind și profesor, bineînțeles. Dar iată că aici aduce în atenția noastră, dragii mei, niște, noi le spuneam la țară, ți-aduce aminte, noi le spuneam spârnele, da. Așa, îți pui o dorință și cu cât spârnelul se învârte mai mult, cu atât dorința se îndeplinește cu siguranță. Toate sunt făcute din pământ? Da, din lut. Din lut ars, așa. Da. Și aici vreau neapărat să povestim puțin, iată, despre ceea ce eu apreciez foarte mult, despre icoanele pe sticlă. Da, el acum de câțiva ani face mărțișoare, dar el a făcut mai mult tablouri și icoane pe lemn, icoane pe sticlă. Acum de câțiva ani face pe sticlă, în rest el picta pe lemn. Da, dragii mei, uitați-vă ce înseamnă totuși un artist plastic. Înseamnă că el are o paletă mai largă în care poate să își arate talentul, harul cu care Dumnezeu l-a înzestrat. Vreau să vă mai arăt că, iată, face și o serie de bijuterii foarte speciale.
dintr-un metal care e un metal bun. Și arată și foarte bine și iată iarăși un cadou foarte frumos pentru cei dragi și obiecte de pus la gât. În sfârșit, o întreagă varietate de cadouri pe care le puteți cumpăra pentru cei dragi. Iubita mea, îți mulțumesc tare mult că m-ai primit aici la standul tău și mi-ai oferit un mărțișor pentru care îi mulțumesc și lui Vladimir și vreau împreună acum să vizităm o zonă foarte specială a României. Mergem la Valea Călugărească, între vii, mai bine zis în Podgoria Dealul Mare. Acolo întâlnim și vom vedea împreună, draga mea și dragi telespectatori, vom vedea cea mai mare cramă reconstruită care a fost transformată într-un muzeu. Așadar vom cunoaște, a venit primăvara, vom cunoaște istoria licorii bahice spuse ca la 1777. Lumea satului a poposit astăzi într-un cadru de poveste la Muzeul Crama 1777 din Valea Călugărească. Astăzi vom afla practic povestea vinului. Mergem unde ne așteaptă gazda noastră primitoare de astăzi să ne introducă în această poveste. Bună ziua, bine v-am găsit! Unde ne aflăm mai exact? Ne aflăm în localitatea Valea Călugărească, la Muzeul Crama 1777. Haideți să ne începem povestea pe o prispă țărănească, unde practic ne veți iniția și ne veți spune cât mai multe detalii frumoase despre acest muzeu, nu pot să spun interesant, ci foarte frumos și practic inedit. Așa este. Ne aflăm pe prispa Cramei. Dar prispa, ce este prispa unei case tradiționale? Este locul în care s-au născut poveștile noastre. Basmele și snoapele românești s-au născut pe prispa Cramei. Avem până astăzi două verbe arhaice pastorale, a taini și a depăna. A taini înseamnă a destăinui din rostul și rolul omului pe pământ, iar a depăna înseamnă a înșira gânduri. Asta vom face și noi astăzi, împreună cu dumneavoastră, vom înșira gânduri nu ale mele, ci ale țăranului român. Ne inițiați sau ne reamintiți celor care știau deja anumite lucruri despre tradiția națională, practic. Povestea începe, din câte am înțeles, chiar de la intrare, chiar de pe prispă, să ne detaliați ușor ca să știm tot ce trebuie să știm despre acest muzeu. Da. Pe portal avem deasupra anul nașterii Cramei, 1777. De aici deci și nu este, denumirea oarecum insuflată involuntar. Este cu o tradiție și cu o istorie aparte. Exact, este anul nașterii Cramei. Zona aceasta a Văii Călugărești a fost cândva zona țăranilor liberi, țăranii moșneni care erau proprietari de vie și care aveau o cramă în comun. Aici s-a născut și legea nescrisă a vinului. Știți că pentru călător, întotdeauna în fața cramei exista o carafă cu vin sau un ulcior și o cană din care călătorul putea să bea vin cât dorea, dar nu avea voie să ia acasă. Aceasta este legea nescrisă a vinului. Aș mai vrea să vă atrag atenția, dincolo de anul nașterii Cramei, avem la portal un chenar dublu de dinți de fierăstrău. Așa se numește chenarul acesta. Noi știm că bisericile de lemn, casele tradiționale, acareturile, inclusiv cramele, erau marcate de anumite însemne. De unde? Motive tradiționale? Da. De unde? Păi spațiul nostru românesc, arealul acesta a făcut parte cândva dintr-o străveche civilizație a lemnului și a lutului, în care atunci când crestau în lemn sau modelau un lut, nu făceau aleatoriu. Care era scopul? Scopul era de îmblânzirea spațiului. În mentalitatea țărănească există această gândire, această concepție că noi venim din lumea din afară cu bune și rele și intri în casa țăranului, intri în casa lui, unde el, în momentul în care ridica paharele, ce dorea? Cele rele să se spele, cele bune să se adune. Și atunci pragul acesta de trecere din lumea din afară spre lumea dinăuntru era marcat de însemne. În satul tradițional însemnele erau însemne creștine. O reminiscență a acestor însemne o vedem noi astăzi, când unii dintre noi, în noaptea de Paște, ce facem? Când venim de la biserică, ne însemnăm ușorii casei cu lumânarea în formă de cruce. Deci, iată, reminiscențe până în ziua de azi. Vom porni să aflăm povestea meșteșugului vinului. Aș fi vrut să vă întreb, ne spuneați că crama este de la 1777. Încăperea de astăzi datează de atunci sau este o reconstituire a acelei crame? Da. Ce avem noi aici este o reconstituire a cramei originare. Practic, avem înserat în ansamblul întregului muzeu fragmente din crama originară, care se afla pe Valea Popii. Noi astăzi ne situăm pe Valea Largă.
Cu ce obiect începe povestea meșteșugului? Meșteșugul nașterii vinului, în satul tradițional românesc, are la bază o serie de vestigii din lemn folosite de multe generații, mai multe veacuri. Avem o serie de obiecte autentice, de valoare patrimonială, din care răzbate multă trudă pentru meșteșugul nașterii vinului. Nu este așa simplu cum credem noi, luăm din magazin și s-a făcut imediat, noi îl bem pe masă. Nu, o să vedem, predomină foarte mult lemnul, majoritatea obiectelor sunt făcute de lemn, din mintea isteață a omului, dar haideți să începem cu începutul. Cunoaștem din istoria vinului că Transcaucazia, pământul armenilor și al georgienilor, se pare că a fost prima țară în care strugurii s-au zdrobit cu picioarele și oamenii au descoperit bucuria și plăcerea de a bea vinul. Primul vas în care s-au zdrobit strugurii a fost linul și îl avem și noi în cultura noastră tradițională, iar legat de aceasta, țăranul român a născocit și o ghicitoare. Soarele o coace, mâna o rupe, piciorul o calcă și gura o bea. Ghici ce e? Este linul nostru tradițional, vinul, via. Cât de vechi este acest lin pe care îl aveți prezent în muzeu? Linul este obiect de patrimoniu, datează de la jumătatea secolului al XIX-lea. A fost bine tratat și bine întreținut, conservat. Al doilea obiect din pasul meșteșugului vinului, o zdrobitoare, parcă așa văd aici. Da, ce este așa special la această zdrobitoare? Mi se pare destul de veche. Haideți să mergem și mai aproape un pic, să ne spuneți mai în detaliu. Este una din piesele de rezistență ale muzeului nostru, este zdrobitoare manuală cu tambur din lemn, adusă din Austria în perioada interbelică. Zona aceasta a viticultorilor era o zonă cu oameni bogați, care își permiteau să-și aducă instalații și din afara țării. Pentru un vin de calitate. Pentru un vin de calitate. De aici ieșea un vin gros, corpulent, dar nu cantitativ. Calitativ? Calitativ, da, dar nu cantitate. Dacă vreau să scoată mai multă cantitate, era trecut la presă, la teasc, care în tradiție se numește urs. De ce? Are culoarea naturală a lemnului, care este și culoarea blănii de urs, are dimensiunile mari ale ursului și în plus are aceste tălpi care seamănă cu labele de urs. Există teascuri în zonă chiar sculptate în forma labelor de urs. Am pus noi aici în încăldare un amestec de rostopască cu urzică, pe care îl foloseau viticultorii din zona noastră în trecut, un amestec de 3 măsuri de urzică la o măsură de rostopască, ținut 10 zile la macerat și stropeau cu ea, cu acest amestec, își stropeau via și chiar și legumele pe care le aveau în curte. Practic înlocuitorul de astăzi al produselor de protejare. Exact. Da. Și am înțeles, mi-au spus vizitatori care au venit din zona Slonului, Chiojtului, folosesc și astăzi acest amestec. Mi-ați atins un punct important, ați spus de vizitatori. Vin românii să vadă un astfel de muzeu? Sunt interesați? Da, să știți că vin, pentru că muzeul are povestea lui frumoasă și oamenii sunt interesați. Și curioși? Pun întrebări? Da, pun întrebări și află lucruri minunate. Vreau să vă spun că la sfârșit toți îmi spun plecăm cu o altă stare. Ne îndreptăm către alte obiecte vechi din cadrul muzeului, niște pompe pentru vin, observ aici, destul de vechi. Da, în afară de vasele pentru tescuit strugurii și vasele pentru depozitat vinul, avem o serie de alte obiecte, cum ar fi pompa de stropit via, cu praful de sulf numit popular pucioasă, și pompele de pritocit vinul, sunt pompe manuale, cu 2 furtune din care se extragea vinul dintr-un butoi în altul. Și o masă interesantă observ aici cu foarte multe unelte pentru dogărie. Greșesc? Nu greșiți. Haideți mai aproape dumneavoastră să ne spuneți mai bine că sunteți de locului. Da, este bancul de dogărit, alături de câteva instrumente de la munca viticultorului din vie. Și când îl privesc așa, întotdeauna în fața vizitatorilor, le atrag atenția că se vede cât este de muncit și e clar că a fost munca de dogar, munca de tâmplar, este o muncă grea. Migăloasă. Și nu întâmplător, să știți că încă din antichitate meșterilor tâmplari li se spuneau că sunt deținătorii înțelepciunii lucrului manual. Dacă filozofii erau deținătorii înțelepciunii minții, exact. Iată-l pe tâmplar, dogar, deținătorul înțelepciunii lucrului manual.
Avem și produsul finit, o vinotecă cu soiuri de vinuri premiate, iar alături mi-a atras atenția un panou cu etichetele dintr-o altă perioadă. Cât de vechi sunt? Sunt etichete din perioada interbelică și dacă ne uităm cu atenție la ele, vom observa că și atunci, ca și astăzi, gustul predilect al românilor erau spre vinurile seci. Deci nu s-a schimbat. Nu. Referitor la vinotecă, le spun întotdeauna copiilor că în afară de bibliotecă există și cuvântul vinotecă, așa cum există și gliptoteca sau pinacoteca. Vinoteca este spațiul în care sunt depozitate vinurile vechi, vinurile maturate în butoaiele de stejar și îmbuteliate. Dumneavoastră cunoașteți, centrul viticol Valea Călugărească face parte din Podgoria Dealul Mare. Specific zonei noastre, Văii Călugărești, sunt vinurile Cabernet Sauvignon, Pinot Noir, Merlot, busuioacă de Bohotin și mai puțin vinurile dulci, tămâioasa și grasa de pietroasă. Acestea sunt vinurile specifice zonei Podgoriei noastre. Podgorie situată la nord-est de București, da? Cunoaștem, între râurile Buzău și Teleajen. Ca să afle telespectatorii noștri și unde să vină mai exact pentru a vizita acest minunat muzeu. Așa este, povestea meșteșugului vinului este una foarte interesantă. Vom reveni, nu se încheie aici, chiar dacă avem vinul în spatele nostru, vom reveni și veți afla alte detalii interesante de la Muzeul Crama 1777. Că dintr-o casă plină ai rămas ca o străină și-ai rămas animă la marginea satului, și te rogi seara de seară la Maica Sfântă Fecioară, să vină copii pe acasă, că de dori inima iarăsă. Hai, dați frațe din lumea întreagă,
la măicuța noastră dragă, de Paște sau de Crăciun, măi, să-i aducem un gând bun, măi. Și pe mine dorul mă pasă de căsuța părintească, de-ar trăi tata să vadă copii nepoți în o gradă. Cine n-are doi părinți, plânge cu lacrimi fierbinți, măi. Cine n-are tată, sărac de bună seamă, mama-i una pe pământ, măi, să ne-o țină Domnul Sfânt, Așa cum vă spuneam, sunt foarte fericită, nici nu știu ce să-mi aleg. De la brățări, de la ouă încondeiate cu mărgele, până la tot felul de zgărdane, dragii mei, iată, bijuterii și, în final, aș vrea să vreți să vă cumpărați ceva, să găsiți ceva. V-ați hotărât ce mărțișor o să cumpărați? Sau plecăm noi sau cum facem? Bine, atunci oricum vă așteptăm aici la Muzeul Satului. Vreau neapărat să nu uitați că sunteți așteptați aici până în ziua de 8 martie, unde puteți cumpăra cadouri și daruri pentru cei dragi. Eu vă îndemn să nu uitați, ca de fiecare dată, că lumea satului este și lumea noastră, a mea, a ta, a ta, a ta, oriunde ne-am aflat, și vă rog să-mi dați voie ca în numele redacției noastre să vă oferim o inimioară cu toată dragostea noastră și să spunem bun venit primăverii.